Suveranitate economică, producție autohtonă, tarife pentru importuri. Țara noastră va înflori și va fi din nou o mare putere. Asta se auzea în anii 30 în America, când Hoover a semnat legea tarifelor protecționiste. Marea Depresie, creșterea economică a Germaniei și a URSS-ului și scăderea ratei de profit i-au speriat pe capitaliștii americani. Dar aceștia au găsit soluția, naționalismul economic. Dar de ce pare că tot mai multe țări pășesc în 2025 pe același drum? Nu e o coincidență. America și toate țările ce se aliniază cu ea sunt în pericol. Creșterea economică a Chinei nu mai permite lumii occidentale să arunce cu bani în stânga și în dreapta. Direcția e clară. Clasa muncitoare va trebui să facă și mai multe sacrificii pentru bunăstarea unui mănunchi de oameni. Iar de suferit vor avea toate țările ținute sub blocanc de SUA, care au dezvoltat economii de consum și care acum vor fi nevoite să raționalizeze capitalul străin. Inclusiv România. Indiferent dacă trăim într-o lume globalizată, adică în care America este singurul hegemon global, sau într-o lume multipolară, în care avem mai mulți hegemoni, țara noastră tot va fi exploatată de forțele externe. Acest lucru este posibil din cauza trădătorilor ce trăiesc fără nicio grijă înăuntrul țării. E timpul să nu ne mai lăsăm mințiți de vorbe dulci sau șantajați de niște bani străini. O viață cu demnitate presupune respingerea oricărei atitudini servile. Doar odată ce vom fi uniți și puternici, vom putea să fim liberi. Vrei să participi și tu la această luptă? Vino alături de noi!